Isprăvile lui Guguță de Spiridon Vanghele. Darul. Într-o zi Guguță s-a pomenit că are câțiva lei și unde îi pune în cel mai adânc buzunar și nu umplă la el 3 zile, poate va scoate buzunarul puișori de lei că vine ziua mamei. Când colo a găsit lângă banii vechi numai o țintă. Buzunarul tatei însă nu era acasă. Da, Guguță nu putea să aștepte până va crește mare ca să-i facă mamei un dar. Așa, cu bănuții pe care îi avea, a pornit după cumpărături. Cum ieșea pe portiță, bibi, bibi, un automobil pe drum. Ei, se oprește omulețul, am să iau mamei o mașină, că o dor picioarele cât umblă pe jos. Șofer o să fiu eu, apoi cine altul? La prăvălie, cumpără dacă ai ce. Era un automobil cât un papuc de-a lui Guguța. Dar unul în care să încapă și șoferul, nu aveți? Întreabă băiatul. Nu, surâde vânzătoarea. Dar păi că nici n-ai putea să-l scoți din prăvălia asta. Ușa e strâmtă. Se dumirește Guguța și îi cumpără mamei un nasture. Și cum mai avea niște bănuți, a hotărât să-i caute și o rochie, dar să fie numai decât albastră, că mama are ochi albaștri. N-a găsit o rochie ca ochii mamii. Iată, dă din niște pantofi cu călcâiul cât un clonț de cocostârc. Îi iau. Am să o fac pe mama mai înaltă, ca să ajungă fără taburet la funia cu albituri. Când colo, nu știa măsura. S-a întors Guguța într-un suflet acasă și a căutat un pantof vechi de-al mamei. Dacă i-a crescut piciorul de atunci, cade el pe gânduri. Seara, mama îl trimite la culcare. Da, Guguță, nu mi-e somn, culcă-te tu, mamă, că ești trudită, și unde îi spune el o poveste frumoasă ca să o adoarmă mai degrabă. N-a trecut mult și mama a prins a picurat de somn. Altădată Guguță s-ar fi gândit ce să facă cu bugata de poveste care i-a rămas în cap, dar acum nu i-ar dea de asta. Să fie bună fata de împărat, să-l aștepte pe făt frumos până va avea timp Guguță, în altă seară să spună povestea mai departe. Băiețelul a ieșit în vârful picioarelor din dormitor și s-a întors cu un capăt de ață. Mama dormea. Când a dat să-i măsoare piciorul, s-a mișcat o mână de mamei. Guguța a luat-o încetinel în palmele lui mititele și, legănând-o, îi cânta așa: Nani, nani, mâna mamei. Cum a adormit mâna, Guguță hai să măsoare talpa mamei. Degetul cel mare de la picior a ridicat mirat căpșorul, dar, somnoros cum era, n-a înțeles ce se întâmplă. A doua zi, dis de dimineață, vânzătoarea dă de Guguță în ușa prăvăliei. Când i-a măsurat cu ața, pantofii aceia erau numai buni pentru mama. Atunci a scos bănuții lui și i-a pus pe teșghea. Așteaptă, așteaptă, dar vânzătoarea nu-l ia în seamă. Guguță tușește, se scarpină la o ureche, la alta, mai numără odată banii. Vânzătoarea însă nu-i dă pantofii. Dacă te-ai fi întâmplat prin părțile acelea, l-ai fi întâlnit negreșit pe Guguță ieșind din sat. Și hai, îndemna papucii, până i s-a ascuns căciula țuguiată după dealul cel mare, ca să rămână acolo până hăt după amiază. Apoi l-au văzut oamenii coborând dealul cu un braț de viorele. Papucii se făcuseră grei și căciula, de obosită și flămândă ce era, îi se clătina pe cap. S-a dus drept la prăvălie. Întâi i-a dat vânzătoarei un buchet uite așa de mare. Bărbații care se aflau acolo s-au ales și ei cu câte o viorea, că în anul acela încă nu-i văzuseră. He, am să-i o duc babei, se bucura Moș Toader Putină. Dacă te-a întrebat, măi Guguță, să-i spui că am fost și eu cu tine. A zâmbit băiețelul și a scos cei bănuți. Vânzătoarea însă nu-și lua ochii de la viorele.
Abia atunci Guguță a văzut că pantofii lui erau la Gheorghe Cucu sub soară. Soarele scăpăta spre apus, pe cer se adunau turme de nori, dar Guguță năcăjit se întorcea acasă fără pantofi. Am să mă scol mâine înaintea mamei și o să-i aduc și ei o căciulă de viorele, încerca el să se mângâie. Dar către seara aprinsa fălgui, cădeau niște fulgi mari cum nu mai văzuse băiețelul. Când s-a înnoptat de-a binelea, pământul devenise alb-dalb. Guguța tot aștepta la fereastră să înceteze ninsoarea, până l-a găsit mama într-un târziu, adormit, cu un nasture albastru în mână. Sfârșit.